bine ai venit sau revenit pe canal, iar acest video îți este prezentat în colaborare cu tine. Adică, înainte de a posta acest video, am întrebat atât pe YouTube cât și pe Telegram ce video ai prefera să avem. 1. Video editat precum acesta despre acțiuni. 2. Video editat precum acesta despre cripto. Sau varianta numărul 3, un live. Și, spre surprinderea mea, locul 3 a fost ocupat de live, locul 2 de cripto și primul loc de acțiuni. Așa că, în principal, despre asta o să vorbim. Și întrebarea în acest video este: investim în acțiuni în 2024 în acest moment sau mai așteptăm? Și, până la urmă, răspunsul la această întrebare va fi întotdeauna diferit de-a lungul anului, de aceea o să mai avem videouri despre asta, însă să nu uităm că acum suntem în ianuarie 2024. Și, de exemplu, dacă te uiți la S&P 500 în aceste prime 3 săptămâni din ianuarie, a crescut aproximativ 0,6%. Dar, după aceea, dacă te uiți la acțiuni individuale, au fost destule care au scăzut destul de mult față de luna trecută, adică decembrie. Unul la mână, una din cele mai mari companii din S&P 500 din Statele Unite din lume, Tesla, a scăzut 19% din decembrie, de la finalul lui decembrie până acum. Apoi mai avem companii precum UiPath, care au scăzut cam 17%, sau Coinbase, care a scăzut peste 30%. Și e drept, la Coinbase nu cred că vine ca o surpriză. Pentru că până la urmă adevărul e că era și timpul. Adică hai să ne uităm destul de repede la acest grafic de la Coinbase. E clar că pe anumite perioade, și știm de ce la Coinbase, datorită pieței cripto, există un anumit hype și până la urmă cineva trebuie să-și ia și profitul pe termen scurt. Însă, scopul acestui video este să trecem peste ce se mai întâmplă în piață în acest moment, să mai arăt care este și performanța portofoliului meu, care încet acum o să înceapă să se decupleze de la S&P 500, din simplu motiv că 2023 a fost un an atât de bun, încât acum clar vor trebui luate niște decizii puțin diferite. Însă, pentru că există interes pentru piața cripto, o să vorbim și despre aceasta, ai marcaj de timp, așa că poți să sari la acea secțiune. Nu de alta, dar dacă vedem o oportunitate și aici, în această perioadă, atunci de ce să nu profităm? Pentru că e clar că fiecare perioadă în care trăim o să vină cu diferite oportunități. Însă, înainte să dăm drumul la intro, dacă nu te mai uiți la restul acestui video, hai să venim de acum cu concluzia. Ar trebui să investești în 2024 sau acum în ianuarie? Ei bine, asta depinde total de tine, depinde de sectorul în care investești, de acțiunile în care investești sau criptomonedele în care investești. Însă, personal, aș spune următorul lucru: nu contează dacă vrei să investești acum sau nu, însă întotdeauna este o idee bună să îți pregătești banii pentru investiții. Adică, în principal, ai doar două opțiuni. Una, investești anumiți bani pe care i-ai. Personal, asta am făcut acum în ianuarie, din simplu motiv că sunt conștient. Oricum o să pun bani deoparte, bani noi și pentru alte investiții în acest an, dar a doua opțiune este aceea de a acumula cash și a aștepta poate un moment ceva mai bun în următoarele luni, deși în cel mai multe cazuri ar spune că nu merită să așteptăm mai mult de o lună, 3 maxim, înainte să mai facem anumite achiziții. Nu de alta, dar dacă te aștepți la vreun super preț la companii precum Microsoft, șansele sunt destul de slabe. Adică plătești un premium pentru acestea exact pentru că foarte rar or să scadă, la fel cu companii precum Visa sau Mastercard. Însă, ca să intrăm aici de pe laptop, dacă nu ai lăsat un like din primul secundă la acestui video, poți face în acest moment, ajută canalul, ajută ca un număr cât mai mare de persoane să afle despre aceste videouri și în câteva secunde după intro ne reîntoarcem. Ok, și acum că ne-am întors, hai să începem cu piața americană, cu S&P 500. După cum știm, ultimul an a fost unul destul de bun, adică din ianuarie anul trecut până acum vedem că avem o creștere de aproximativ 22%, dar să nu uităm că cel mai probabil majoritatea dintre noi investim sporadic, așa că media, dacă ne-am uitat pe aici, ar fi undeva prin această zonă și asta ar însemna cam un 10%. Deci, creșteri rezonabile și, după cum știm în general, chiar am preferat să cumpărăm în aceste perioade și, după cum am mai spus și în alte videouri, nu este ca și cum o să prindem mereu aceste perioade, pentru că nu există întotdeauna, mai ales într-un bull market,
Dar dacă mergem la Fear and Greed Index, vedem că există o corelație destul de mare cu acest Fear and Greed Index și când moving average-ul este mai mare decât unde este piața S&P 500, adică în acel moment. Însă totuși, asta înseamnă că acum nu mai vrei să investești, pentru că hai să ne uităm în această perioadă. Deci, dacă ne uităm aici, din decembrie chiar, din 1 decembrie, piața doar a continuat să crească și încă suntem departe, să spunem, de acest moving average. Și până la urmă aici depinde foarte mult în ce vrei să investești. Pentru că cu S&P 500 știm cum stă situația. Investești în orice moment și 5 ani de acum încolo, cel mai probabil vei fi pe plus, probabilistic vorbind. Dar dacă ne uităm la acțiuni și sectoare și ne uităm aici pe ultima lună, vedem că majoritatea au crescut, mai ales companiile mari, Microsoft, Nvidia, Google, Meta, Amazon, însă avem companii și care au scăzut, precum Apple sau Tesla din cele ceva mai mari. Și de aceea, de exemplu, personal am mai adăugat la Tesla în această perioadă. Desigur, dacă mergem aici la portofoliu public, o să începem întâi prin a ne uita high level, unde este acesta din punct de vedere al valorii, pentru că până la urmă acesta este numărul ceva mai important până la o anumită valoare. Adică acest portofoliu nu ar fi crescut 359% de unul singur, însă atunci când este un cont ceva mai mic, putem noi să avem această putere, să spunem, de a-l crește și dacă ne uităm la performanță pe ultimul an, da, a fost una destul de solidă, însă a fost și un an, să spunem, ceva mai special, dar dacă ne uităm acum, year to date, o să se poată vedea că suntem pe minus 1,12%, ceea ce înseamnă în dolari cam 657, ceea ce e de așteptat. Pentru că până la urmă, dacă mergem aici la portofoliu și nu o să vorbim acum de fiecare poziție de aici, pentru că ideal nu copiezi ce fac, până la urmă contează foarte mult care este așteptarea ta și toți avem o așteptare diferită, adică nu știu dacă o să mai vezi la cineva Kinsale pe primul loc în portofoliu, așa că normal că depinde foarte mult de ceea ce vrem într-un anumit moment al portofoliului nostru. Însă, de exemplu, nu este de mirare că acest portofoliu a scăzut în condițiile în care Tesla a fost vândută pe profit în decembrie și după aceea recumpărată, iar acum este pe minus un 7%. Și, să fiu sincer, eu nu aș adăuga și acum la Tesla, doar că în acest moment, după cum am menționat și în video anterior, o să avem raportările financiare pentru majoritatea companiilor importante. De obicei se începe cu Netflix, după aceea avem și Tesla, după aceea o să avem și companii precum Apple, Meta și multe altele. Însă, în această perioadă există ceva mai multă volatilitate și în general nu știm ce se poate întâmpla aici, adică poate să crească, poate să scadă. Personal, în cel mai multe cazuri, dacă o companie care îmi place pe termen lung o să scadă, atunci o cumpăr și dacă o să crească, pur și simplu nu o să fac nimic, pentru că câteodată nu trebuie să facem nimic. Deși trebuie menționat că recent Elon Musk a menționat că poate o să se ocupe mai mult de partea de AI în afara companiei Tesla, pentru că din păcate nu mai are atât de multă putere aici, pentru că există BlackRock, există Fidelity, există toți ceilalți acționari. Însă, despre analiza acțiunilor individuale am deja o serie de 5 videouri, poți să găsești în descriere dacă dorești, pentru că aici ne uităm foarte high level și dacă ne uităm mai departe de S&P 500, hai să ne uităm și la small caps, growth, pentru că acestea de fapt în teorie, pentru că până la urmă pe asta se merge atunci când vorbim și de acțiuni individuale, analiza lor și teoria în legătură cu ce e cel mai probabil să se întâmple în viitor. Și, de exemplu, small cap-urile sunt companiile ceva mai mici care, istoric, în perioade de genul, au avut o performanță ceva mai slabă. Se poate vedea că acest small cap growth index în acest moment este la o scădere ceva mai mare decât S&P 500 față de top, adică S&P 500 este aproape în top, chiar puțin peste, pe când dacă ne reîntoarcem la aici la acest small cap, acesta încă este 23% pe minus. Însă performanța acestora este mai volatilă, așa că pick your poison. La fel cum este și cu ETF-ul de la ARK Invest, în care normal că ideal nu ai investi, adică mai degrabă folosești informațiile, acțiunile din acest ETF și după aceea iei propriile decizii. Nu de alta, dar aici vedem care este și potențialul de câștig, dar și riscul. Adică în perioade bune, precum 2020-2021, investiția poate să-ți crească 231%, dar de atunci până acum, dacă ai fi continuat să investești și aici în această perioadă, acum ar fi pe minus cam 64. Deci, per total, dacă ai fi investit aici în perioada pandemiei și după aceea în top, deci doar în aceste două momente tot ai fi pe plus, pentru că știm că acest joc al investițiilor este unul asimetric, este unul în favoarea noastră, dar
cu destulă răbdare și vedem că timingul până la urmă contează. Însă, partea bună este următoarea, că bull run-urile durează mai mult decât bear market-urile, în sensul în care vedem cât de mult timp ai fi avut și nu doar cu acest ETF, dar și cu multe companii bune, ai fi avut să plantezi semințe și după aceea acele semințe ar fi crescut. Însă, vorbim puțin și despre acțiuni. Hai să trecem destul de repede să ne uităm la o companie precum Tesla. Vedem că aceasta pe ultimii 5 ani a crescut cam 970%, impresionant, nu avem ce spune, însă din 2021 vedem că nu prea a crescut, adică s-a învârtit în această zonă, una destul de mare pentru o companie la nivelul Tesla, dar între 200 și 400, de fapt chiar a ajuns aici la un bottom la 113, ceea ce e destul de mult, adică din top până aici a scăzut cam 72%, ceea ce e destul de mult, însă asta și pentru că vorbim de o companie cu un potențial destul de mare, adică ar putea să facă un 10x de unde este acum, posibil. Însă asta depinde foarte mult și de orizontul de timp, dacă Elon Musk va reuși să genereze destui bani din toate proiectele sale și dacă, să spunem, nu va fi destulă competiție. Și pe partea de mașini electrice, vedem, din 2010 nu prea a avut competiție. Și după aceea, dacă vorbim despre Magnificent 7 și am putea să vorbim despre Apple, dar hai să trecem la Microsoft, pentru că aceasta este una din acele companii care pur și simplu pare să nu prea scadă, să nu prea aibă corecții mari și cred că este de așteptat, adică este o companie foarte sănătoasă. Vedem cum încă își crește veniturile cu 12%, profitul cu 26% și apoi dacă ne uităm la marjele acestea pentru o companie de mărimea sa, practic cea mai mare companie din lume acum, pentru că Apple a scăzut ca market cap, are marge de 40% și cel mai probabil acele marge vor mai continua să crească în funcție de cum va arăta această industrie a AI-ului în viitor. Și dacă te gândești pe termen lung, e clar că acest preț nu este unul exagerat. Adică e probabil ca Microsoft să coste mult mai mult peste vreo 5 ani de acum, cel mai probabil, dacă nu are loc vreun eveniment lebăda neagră, dacă nu cumva nu mai reușește să genereze acești bani, dacă nu va reuși să mai continue să crească, atunci da, poate este un preț destul de mare. De aceea, personal, la începutul anului chiar eram destul de aproape să achiziționez Microsoft, pentru că este o companie atât de bună și sigură deocamdată. Adică, la începutul anului, vedem de pe 9 ianuarie a crescut cam 4,8%, ceea ce e destul de mult. O companie de 2,93 de trilioane, practic. Cu această creștere de aici, ar putea să cumpere vreo 5 companii din zona genomică și menționez zona genomică pentru că aici, dacă ne uităm în acest an la o companie precum Pacific Biosciences, dar o să vedem trendul acesta și cu Ginkgo Bioworks și multe altele, în doar 3 săptămâni putem să vedem cum acestea au scăzut 33%, eventual mai mult sau mai puțin, dar destul de mult, adică 33% nu este puțin în doar 3 săptămâni, însă aici vorbim despre o companie unde, dacă mergem aici destul de repede, încă nu este profitabilă și personal chiar am investit în aceasta, singurul motiv că mă gândesc pe termen lung. Adică hai să dăm zoom out foarte mult și normal că nu recomand pentru că trebuie să ai această așteptare. Adică dacă ai fi investit aici la IPO în 2010, deci a trecut destul de mult, ar fi trebuit să aștepți aproximativ 11 ani ca să ieși pe plus și tot nu ai fi bătut S&P 500. Însă dacă scoatem această perioadă a IPO-ului, vedem aici cât de mult timp ai fi avut, să spunem, să investești. Hai să spunem că ai fi investit aici, când era destul de scumpă, 2016, și după aceea, câțiva ani mai târziu, a reușit să crească cam 200-300%. Și practic, dacă în portofoliul tău ai 2-3 companii care au o astfel de creștere, atunci poți să ai foarte multe altele care scad 40-50%, însă depinde foarte mult ce tip de investitor ești și ce orizont de timp ai. Pentru că dacă te interesează mai mult dividendele, acel venit pasiv, atunci aceste companii probabil nu se aplică portofoliului tău. Însă, cel puțin în acest moment, uitându-mă la companii de genul care încă mai au destui bani pentru a-i arde, să spunem, pentru 1-2 ani, e clar că și aici vom avea anumite câștigătoare. Adică, hai să dăm zoom out la o companie precum Pfizer, care are o performanță groaznică, adică nu știu de ce ar investi cineva în aceasta, dar dacă ne uităm pe perioada maximă, din 1984, vedem că era o companie la $1,49, acum are un market cap de $158, deci atunci ar fi avut un market cap, dacă facem matematica destul de repede, de vreo 9 miliarde.
Și dacă ne reîntoarcem aici destul de repede la Pacific Biosciences, deși șansele sunt mai mari să fie cumpărată de o altă companie mai mare decât să ajungă ea o companie foarte mare, are un market cap de 1,7 miliarde. Deci, e clar că o să avem foarte multe companii care în cele din urmă o să ajungă extrem de mari, doar că nu știm care sunt acelea. Însă, trebuie să te gândești în felul următor. Dacă ai o anumită sumă de bani, unde o investești? Într-o companie mai sigură precum Microsoft, într-o companie cu un risc ceva mai mare precum Pacific Biosciences sau îi investești în tine. Dacă poți să investești $1000 în tine, atunci normal că aceea este o investiție mult mai bună, dacă ți aduce bani pe termen lung. După aceea, dacă nu poți să investești, să spunem, $1000 în fiecare lună în tine și să te ajute destul de mult, atunci normal că vrei să investești în companii de genul. Și cu asta hai să facem tranziția destul de repede la piața cripto, pentru că dacă ne uităm aici la performanța Bitcoin în acest an, este pe minus cam 7%, dar să nu uităm că pe ultimul an a crescut aproximativ 100%. Deci acum avem o mică corecție aici de vreo 10%, însă dacă dăm zoom out, hai să spunem pe cam 5 ani la Bitcoin, e clar că trendul este unul ascendent și cel mai probabil va continua. Adică tocmai au fost acceptate mai multe ETF-uri, așa că, teoretic, din toate punctele de vedere, e clar că or să intre mai mulți bani aici. Și e clar că în acest moment Bitcoin și piața cripto cu timpul va deveni o parte din portofoliu multor persoane, mai ales cei care investesc prin BlackRock, prin ARK Invest sau prin alte fonduri. Și dacă te gândești pe termen lung, e clar că acest preț nu este neapărat unul extrem de mare. Adică dacă facem destule calcule, e clar că acesta poate să ajungă la un 400.000 și dacă ți se pare un preț destul de mare, nu uita următorul lucru. Este ca și cum ai investi într-o casă din Statele Unite acum vreo 30 de ani. Acestea erau prețurile, un 40.000 să spunem, și dacă te uiți acum este undeva la un 400.000. Adică nu este o creștere exagerată. Activele cu timpul o să crească în valoare, doar că fiecare o să aibă un CAGR diferit. Unele o să crească cu un 7-8%, precum piața americană, care este deja una destul de matură. După aceea avem alte active, precum Bitcoin, care o să crească în funcție de momentul în care investim cu 20, 50, 100%. Însă devine din ce în ce mai clar, mai ales cu evenimentele recente, că piața cripto și Bitcoin este aici să stea. Adică dacă nu ai nevoie de acei bani, dacă nu încerci să te îmbogățești peste noapte, atunci normal că vei deveni din ce în ce mai bogat cu cât ții mai mult un activ care se va aprecia în valoare. La fel cum este și cu Microsoft, deși normal acum că nu comparăm mere cu mere, dar Microsoft vedem că a avut perioade și perioade. Dacă ai fi cumpărat în 2000, trebuia să mai aștepți până în 2016, dar altfel, chiar și de aici din top, dacă ai fi investit, acum ar fi un 600% pe plus. Și să nu uităm și de acel dividend, acel venit pasiv, deci e clar că trebuie să ne alegem câteva active pe care putem să le ținem pentru o perioadă cât mai lungă, fără un stres prea mare. Și cu asta încheiem cu filmarea aici de pe laptop. E clar că în această perioadă facem ceea ce facem în majoritatea perioadelor. Punem bani deoparte pentru investiții și dacă considerăm că portofoliul sau portofoliile noastre merită să mai aibă anumite acțiuni, ETF-uri sau criptomonede adăugate, atunci putem să o facem și șansele să avem vreun regret peste vreo 3 ani, 4 ani, 5 ani sunt extrem de mici. Și să nu uităm că de fapt chiar și pentru Warren Buffett peste 90% din averea sa a venit după vârsta de 56 de ani. Deci majoritatea dintre noi, dacă nu suntem în anul 10, 15, 20, chiar mai mult, în funcție de cât de mult investim, atunci e clar că nu trebuie să avem deocamdată așteptări prea mari. Adică până la urmă un bull run te poate îmbogăți cât de cât, 2 bull run-uri te îmbogățesc cu adevărat și 3 e clar că îți oferă libertate financiară. Însă, întâi să trecem prin acestea. Și cu asta încheiem pentru acest video. Dacă ți-a plăcut, nu uita să lași un like. Dacă nu ai apăsat pe butonul de subscribe, mai ales nu ai dat pe clopoțelul de lângă pentru a primi o notificare imediat și scot un alt video, poți face în acest moment. Și până data viitoare îți urez toate cele bune. Fie că e vorba de investiții sau de orice altceva.